Bună dimineața! Astăzi ne-am trezit de vreme ca să prindem soarele de dimineață. Cam astea ar fi ținutele. Se vede că e de vreme. Așa, asta e ținuta mea. Oricum o să le vedeți mai bine pe plajă. Așa că ne vedem direct de acolo. Astăzi bate vântul foarte tare, așa că sunt valuri mari. Ia uitați ce valuri avem astăzi. Super! Acum vreau să-mi fac câteva poze și după aceea ne relaxăm. Sper că ne auzim cât de cât ok pe vântul ăsta, dar am vrut să vă arăt cam ce ne-am luat cu noi la plajă. Deci astăzi ne-am luat protecție 30 pentru că mi se pare că cea 50 este prea mare pentru noi. Nu e soarele chiar așa de arzător, așa că ne-am luat-o pe asta de la Nivea. Dar ieri ne-am făcut cu 50, tot de la Nivea. În schimb mi-am adus pentru față crema asta One to Free cu protecție 50. Ca să mă dau pe față. Mami are pe asta de la Roche-Posay. Da, sper că așa se pronunță. Așa. Bun, și aici avem suporturile astea pentru telefoane. Haideți să vă arăt aici în geanta mea ce mai am pe aici. Am luat câteva chestii de ronțăit, că o să stăm ceva timp aici pe plajă. Mi-am adus și o șapcă. Șapca asta de data asta, pentru că se potrivește cu Caffeine Princess. Apoi am luat niște sărățele cu cașcaval. Am intrat până la Mega. Da. Să avem grijă că nu stricăm ochelarii lui mami. După aceea am mai luat niște Oreo. Să avem și ceva dulce. De paharele alea, cred că v-am zis, le-am adus și astăzi. Mi-am adus și ochelarii ăștia pe care vreau să-i testez. O să fac o comparație între ăștia și ăștia. Am adus și spray-ul ăsta ca să mă dau după ce ies din mare, ca să mi se facă așa bucle, onduleuri. Și în rest, am mai luat și gumă. Guma asta ne place foarte tare, de la Orbit, cu aromă de căpșuni și lămâie, e foarte bună. Și cam atâta e la mine în geantă. Mami are și ea ochelari de soare, cu ce a venit și a pus în geanta ei. Am acolo și o sticlă de apă. O să mai stau puțin și după aceea intru în apă. Dai cum să stai la noi la mare și să nu vină cu porumbul. Am luat și noi unul, 10 lei. E foarte bun. I-am dat și cu cremă, acum mai stăm să se vive bine crema în piele și după aceea intru în apă. La masa de prânz mâncăm pizza de la pizzeria Antico, așa se numește. Și ia uitați ce drăguț arată! Asta este diavola și asta este 4 formaggi. Și gata, ne punem pe mâncat. Gata, am ieșit din mare, am fost ca o rățușcă astăzi. Cum am ajuns, cum am băgat în apă, foarte faină, apa e caldă, valuri, mă distrez. Și am vrut să vă arăt că ne-am luat un sus cu frappe din ăsta, e foarte, foarte bun. Dacă vă place cafeaua, chiar vi-l recomand, e delicios și e perfect așa pe plajă. Haideți să vă arăt cum se protejează Patrick de soare. Toată fața acoperită și fogasul scas afară. Minunat, Patrick! O să fii ca Rudolf! S-a făcut seara, așa că am ieșit ca să vizităm centrul din Constanța. Astea sunt outfiturile noastre. Oricum o să vi le arătăm mai bine când ajungem. Așa arată mami, superb, și-a făcut și un fel de wet look. Așa. Eu chiar am părul ud, că m-am spălat pe cap și nu m-am mai uscat.
și ceva de genul outfit-ul meu, dar oricum o să vă arătăm totul mai bine când ajungem. Hai, te mai bagi aici în apă, uite. Te mai bagi acolo. Nu mai, gata. Te-ai udat deja. Ești urd. Nu te mai bagi. Te-ai băgat un pic cu lăbuțele iarăși. Pe acolo ar fi drumul către casino, uitați ce frumos arată de aici. Doar că ne gândim să mergem în altă zi. Acum vrem să ne așezăm la un restaurant. Ne-am așezat la o șaormerie, ni s-a făcut poftă de șaorma, așa că asta mâncăm astăzi. Asta este șaormeria la care ne-am așezat. Așa arată mâncarea, poftă bună! Am terminat de mâncat, este așa de frumoasă zona asta, trebuie să o vedeți și voi, uitați-vă, e așa frumos, atmosferă superbă! Hai, Ciro, hai să mergem! Bună dimineața! Astăzi, la micul dejun, mâncăm omletă cu bacon. Poftă bună! Am ieșit în oraș. Astăzi vrem să mergem pe centru, în zona Tomis Mall. Imediat ajungem în vreo 5 minute așa. Și am zis să vă dau și vă un update. Cam astea sunt ținutele noastre. Ne-am îmbrăcat așa lejer de plimbare. Și nici mami mai ales n-a vrut să se mai bronzeze așa. Am acoperit. Da, un pic a prins-o aici pe umeri soarele, dar e ok și eu tot așa super simplu. Să arătăm unghiile. A, da, și ne-am făcut unghiile. Ia uitați, mami cu albastru, eu cu un galben fosforescent. Vi le-am prezentat eu. Așa, și și-a asortat cerceii cu unghiile foarte fain. Și mi-am pus din cerceia aceea de la H&M pe aceștia așa pe portocaliu. Și în păr mi-am mai pus așa niște culori, să zic. Ia uitați, opa, ăla-mi cade. Uite, cade. Da. Poți să mi-l prinzi? Da. Am și pe albastru și pe verde. Sunt foarte drăguțe, le aveam de ceva timp. Le-am mai purtat eu așa la mare, dar am zis că ar fi cazul să le port și de data asta. Mi-mi plac foarte mult așa culorile în păr și dacă există ceva să nu trebuiască să-mi colorez părul meu, e perfect. Așa că, da, ăsta este vibe-ul. Imediat ajungem și o să vă mai filmez de acolo.
Am ajuns la Tommy's Mall și am văzut că au și Sinsei. Și Pepco. Ui, și Pepco și Kik, H&M. Super. Poate eu băgat articolele de toamnă. Uai, ar fi super, chiar mă interesează articolele de toamnă. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
ajuns acasă și am fost până la șaormeria Băneasa, așa se numește, și ne-am luat un box cu pui și cartofi. Și așa arată, cam așa. S-a făcut amiază și mergem la plajă, ne-am pregătit. Ăsta este outfitul de plajă al lui mami. Ia uitați ce frumos! Îmi place mult, mult de tot. Și ia întoarce-te un pic. Așa, uitați ce fain e la spate. Oricum o să vă mai filmez și de pe plajă, clar. Poate ne facem și câteva poze. Așa, și eu, uitați, îmi port pantalonii aceia pe care vi-am arătat în haul de la H&M și mi-am luat niște pantaloni scurți negri, că totuși sunt transparenți, nu pot să merg așa până la plajă, și cu tricoul ăsta negru. Și ăsta este outfitul de mers până la plajă. Abia aștept să ajungem, iar astăzi este o zi specială pentru că o să vină și Shiro cu noi. Până acum nu prea am avut cum, a fost prea cald ca să vină Shiro cu noi. Dar azi e chiar o zi bună, e ok, așa că o să-l vedeți și pe el pe plajă. Ia uitați acolo, steagul roșu. O să vin oricum mai aproape de apă ca să vedeți mai bine valurile. Bine, uite, văd că câțiva oameni au intrat așa la mal, dar nu știu, e destul de periculos. Haideți să încercăm să-l băgăm pe Shiro, dar e frică. Hai, Shiro! Cum e, mă, la mare? Îți place, Shiro? E frumos, mami? Îl mai arăt pe Shiro că e tare drăguț. Stai aici, da, da. Acolo e mami. Am luat și un ciupercă fără alcool să bem cu lămâie. Frumosule, îți place la mare? Da, îți place? Da. Gata, unde te duci cu ea? Hei, stai aici frumos. Așa, bravo. Ce-zi? De lăbuța și cealaltă lăbuță. Bravo. Uite, ia piatra. Ia, culcat. Bravo. Așa. Shiro, ce faci? Ce faci, mă, te joci? Se joacă cu piatra. Ți plin botul de nisip, plin! Da, așa-i. Da, sistem. Așa, mă. Unde-i piatra aici? Nu ți-o iau. Ai găsit alta. Aia era piatra de dinainte. O găsit el alta. Cu scormonit în nisip. Așa ai făcut-o. Te joci la nisip ca copii mici. Tu ești un copil, așa-i? Un copil ești. Ia uitați ce frumos se vede. Aici e mami cu Shiro. Se uită amândoi la valuri. Am zis să vin așa mai aproape să vă arăt și vouă. Wow, foarte frumos. Frumos, dar periculos. Super. Shiro, hai aici! Nu, Shiro-i frică de valurile astea. Shiro!
Ia uitați cum se văd unghiile noastre mai pe seară așa. E așa mai întuneric afară și mi se pare că arată super. Suntem pe drumul de întoarcere, mergem acasă. Ia uitați-l pe Shiro cum stă la plajă. I-am pus aici o eșarfă udă ca să-l protejeze și de soare, dar să se și răcorească pentru că nu-i prea place să intre în apă. Așa că așa stă el aici, așa de șod. A venit o doamnă și a făcut poză cu el. Efectiv e mascota plajei. Așa, mă? Frumosule, deci mi se pare așa drăguț cu ăsta. E ca o bunicuță. Doamne! Și a intrat așa puțin cu lăbuțele, dar în rest este frică. Scumpul. Este o nouă zi, astăzi am avut o zi mai ploioasă, a plouat de numai, doar că acum s-a oprit ploaia și mergem la mall, de unde să te și duci când e vremea urâtă. Și îmi place foarte mult ținuta mea de astăzi, am zis să deschid repede camera, că mai înainte era să cad, că era în mall pe jos și era să mă împiedic, noroc că m-a prins mami. Și am zis să vă arăt ținuta asta până mai e întreagă. E foarte fain, îmi place foarte mult. Chiar mi-am dorit să port ploverul acesta la mare. V-am și zis că o să mi-l iau aici. Uitați-o și pe mami și outfit-ul ei, așa lejer de mers la mall. Sper că ne auzim, că bate vântul tare. Se vede că e vremea așa mai plovuroasă. Astăzi clar e toamnă și ne ducem așa pe vibe de toamnă, pe verde. Deci astăzi suntem pe vibe de toamnă, mergem să găsim tot felul de pumpkins, dovleci, drăguți, fețe de pernă, lumânări, tot felul de chestii de astea faine. Și dacă vedem chestii faine, vi le filmez, vă dați seama. Nouă ne-a rămas gândul la o farfurie de la Sinsei, mai ales lui mami a rămas gândul la ea. Foarte fain așa cu pumpkin, nu știu, cred că v-am filmat-o, sigur v-am filmat-o. Dar aici la mall-ul ăsta nu știu dacă au Sinsei, că mergem la mare. Așa, și cam ăsta e update-ul. Maybe someday you'll have it your way. Maybe until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope, probably never, ever, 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 ever gonna happen. Am intrat până în Stradivarius, se vede că acum se poartă vișiniul și a găsit mami geanta asta foarte faină pe vișiniu, costă 140 de lei. Și mi se pare super. Îi place foarte tare lui mami. Ce faine și ăștia. Ia să vedem cât ar fi. 280. Așa în stil western. Și asta e foarte faină. Și cu umerii căzuți. Să vedem cât ar fi. 109. Ioi, ce drăguță e geanta asta. E așa micuță, pe negru. Dar nu știu cât costă. Să vedem. 100 de lei.
Ia să vedem ce mai au pe aici. Am văzut că sunt foarte mulți Adidas din ăștia care imită Samba și de la Adidas. Ăștia costă 160 de lei și mi se par foarte fain. Și sunt tot felul de modele. Am văzut și la Bershka. V-am filmat puțin de acolo. Dar nu cred că v-am filmat papucii de acolo. Oricum au în stilul ăsta. Și vă mai plimb așa puțin. Mi-a plăcut foarte mult o fustă de aici. Uite, și ăștia sunt foarte faine. Uite, fusta asta îmi place foarte tare, doar că e scurtă. Deci mie mi-ar place să găsesc o fustă din asta, pe nuanța asta de verde, fix așa modelul ăsta, dar să fie mai lungă, pentru că asta e foarte scurtă și unde să o port așa scurtă, Doamne? Cât ar costa? 130 de lei. Foarte faină, mi se pare. Și cizmele astea mi se par super faine, 280 de lei. Ia să vedem. Iarăși ăștia mi se par foarte scurte fustele. Ioi, ce interesant. Foarte fain. Adică interesant mai degrabă, nu știu dacă aș purta așa ceva, dar mi se pare interesant. 200 de lei cred că sunt ăștia. Cred că da. Tu ce ai găsit, mami? Uai, ce faină e fusta. E așa, da, și cu un hoodie. Foarte faină. Amândouă sunt faine. Ok. Uite ce fain stă. Da, merge super bine. Deci chiar merg super bine împreună. Și chiar îmi place cum ți se așează aici, pe umeri. Asta e elul. Să vină mai larg. Îmi place de numai. Chiar e super. Aveți și o idee de ținută. Da, uite. Și cu geanta aia e perfect. Foarte fain. Foarte multe articole cu animal print am văzut. Și ăștia sunt faini. Dar chiar foarte multe. Și geaca aia de la Bershka, pe care v-am arătat înainte. Ăștia sunt 160 de lei. Și tricouri. Foarte faine. Ia uitați, și ăștia imită Samba și, dar sunt cu animal print. Foarte drăguți, chiar îmi place animal print-ul. Ăștia sunt 200 de lei. Mi se pare un preț bun, sincer, față de cei de la Samba, mult mai bun. Și blugi, așa cu animal print, 189. Am venit la Gloria Jeans să bem o cafea. Uitați ce drăguț, uitați și pe mami aici, s-a pus jos. Uite care e caramelul acolo jos. Hai, spere. Foarte fain. Este cu lapte de ovăz. Mie îmi place foarte mult laptele de ovăz și cu caramel. Și caramelul îmi place foarte mult. Ia să gustăm. Sau gustul prima, hai. Da? Și uitați ce drăguță, au și aici un ceas. Am ajuns acasă și am luat mâncare de la Pepe & Pepper. Un wrap cu pui pesto. Și aici avem pui teriyaki cu salată. Este o nouă zi, mami spală vasele pentru că am mâncat aripioare cu cartofi la cuptor. Vă arăt aici ceea ce a rămas. Ia uitați ce bine arată, a fost delicios. Am profitat de faptul că în acest apartament avem cuptor. Vedeți acolo. Și după ce terminăm pregătirile, vrem să mergem în oraș pentru că este o zi așa un pic mai răcoroasă, deci e perfect ca să ne plimbăm. Ne gândeam să mergem pe faleza de la Casino.
Oricum, imediat terminăm și ne vedem de afară. Ne-am așezat la o terasă în centrul vechi și am luat așa o tartă cu vișine. Aici este ice latte, cappuccino și aici este profiterol și totul arată foarte, foarte bine. Mergem mai încolo să ne plimbăm. În zona asta sunt și parcări, dar noi am venit pe jos. Și ia uitați ce view frumos. Superb. Acolo este cazinoul, unde o să mergem imediat. Și foarte, foarte frumos se vede marea. Foarte, foarte frumos. Uitați și zona de acolo e foarte frumoasă, din depărtare. Superb. Cred că se renovează sau ceva, pentru că înainte aici puteai să mergi frumos pe acolo, dar acum este un gard și da. Dar nu e nicio problemă. Măcar este zona aceea de început unde te poți bucura așa de un view frumos. Ia uitați. Cam așa. Și o să vă mai filmez când ajungem la casino. Sunt curioasă dacă și acolo o să fie gard sau nu. Vedem. Așa arăta cazinoul înainte să se apuce de renovat. Haideți să vedem acum cum arată. Avem câteva informații despre cazinourile din Constanța. Avem o istorie în documente și fotografii de epocă, așa scrie aici. Evoluția cazinoului din Constanța în perioada 1910-1914. Să vă filmez un pic mai de aproape. Ia uitați ce tare! Foarte, foarte fain. Bulevard și terasa restaurantului de la casino. Mai avem o poză, vedere de pe terasa cazinoului. Foarte interesant. Tot felul și sunt tot felul de informații, pancarde pe care scrie mai multe informații despre casino. Și ne apropiem tot mai mult. Ia uitați, o să mă apropiu chiar mai aproape de atâta. Și avem aici lărgirea bulevardului Elisabeta și realizarea falezei de promenadă și a parcului de la casino. Ia uitați, să vă mai arăt așa câteva poze din astea interesante. Foarte frumos au gândit. Chiar mă simt ca la muzeu. Un muzeu în aer liber. Uitați-l și pe Shiro. Hai să spunem apa. Ia Shiro. Cazinoul încă este în renovare, de aceea sunt și gardurile, dar cam așa arată până acum. Foarte frumos. Haideți să merg un pic mai în față ca să vedem și din față.
Abia aștept când o să fie gata. Superb. Detaliile sunt superbe. Și aici este acvariu. Am mai fost și aici în anii trecuți. E foarte frumos și aici. Hai să vă arăt. Acolo scrie acvariu. Și designul din afară e tare fain. Shiro? Da, Shiro acolo. Ia, te mai uiți acolo. Ia, cum te uiți acolo? Apă. Vlogul de astăzi se încheie aici. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să-mi arătați și mie acest lucru printr-un like. Apăsați și pe butonul de subscribe dacă vreți să deveniți parte din familia asta minunată. Să aveți o zi super, iar noi ne revedem data viitoare. Ciao!